Salut, prieteni! Am revenit cu un nou videoclip. Acum din nou filmăm pe telefon pentru că aparent n-am reușit să filmez pe laptop. Nu știu de ce nu merge. Ok, nu contează, totul e bine momentan. Vreau doar să vă zic că vreau să-i mulțumesc astăzi nespusului Master Davis, care mi-a adus abonați. Mulțumesc, Master Davis. Mai mult, Dino. Îți mulțumesc. Bună, prieteni! Astăzi sunt aici cu Patri pe o lună. Ok, Dino, adică Master Davis, îmi pare rău că nu te-am mulțumit. Am uitat complet să zic în video, pentru că video acela l-am făcut înainte să-mi dai tu abonații, știi? Și l-am postat așa și Dani la fel, adică ne pare rău, ne-ai spus de rău. Și te rog să ne ierți și să ne aduci abonații înapoi dacă dorești, ne-ar ajuta foarte mult și ne-am bucura. Mulțumim! Mulțumesc foarte mult pentru abonați. Ce-am făcut? Ce-am făcut? Să spunem așa. Unde ești? E sus, încerc să-mi rog să-mi dea game mode. Dacă dea game-ul. Sunt, da. Poate, de ce arată așa la mine 4 de 4? Vreau să ies din casă. Păi, hai să vă arăt de ce. Nu trebuie să ies din casă. Păi, deoarece... Oh my god! Dani, tu ești, da, tu ești. Nu mai. Unde ești? Vedeți aici. Oh my god! Ce ai pățit? Băiatul ăla te-a lovit. Mihai. Aha. Serios. Ăsta Șmecheră. Asta a fost. Mi-a zis mie șmecheră? Cine, măi, cine? Șmechera. Eu, șmecheră? Oh my god, lasă-mă în pace, că ți arăt eu o șmecheră. Și dacă nu tu ești șmechera? Nu mă interesează toată lumea. Mi-a zis șmecheră. Nu este corect. Ce corectitudine! Ce? Adică de ce? Ce? Pod. Yes. Pod. Mersi pentru pod. Acum hai să zicem așa, să fim drăguți. Că a făcut podul ăsta și te poți arunca. Aruncă-te cu mare curaj. Salut. Dani, gata cu bătaia. Dar cine-i șmecheră? Cred că eu sunt aia, pentru că am buricul scos. Adică, vezi, uite-te și tu la skin-ul meu. Îți place skin-ul meu? Eu am pantaloni și eu am burică scos. Și am pantaloni foarte scurți. E așa am skin-ul. Deja au făcut și scări, mișto? Eu șmecheră, Patri. Nu sunt șmecheră, lasă-mă. Eu sunt, măi, că nu ești pentru niciun caz. Hai să zicem că e super, ca să fim... Dacă mă mai lovești odată. Măi, că băiatul. Să știi că te-am văzut cum te arunci așa. Ui! Am picat jos. Bravo ție! Acum nu mai pot ieși din casă. Și el, și Raul. Ba nu, el are game Să mode. ies din casă. Apoi, Dar nu pescări. mai este ușă. Pescări, deșteaptă. Deșteaptă. Ostilor. Doamne ferește. Vă zic la mama. Vă zic la mama. Știi ce îmi zice mereu să mă duc la școală? Mama mea. Ce amuzant. Ahaha. Păi ție cine zice să te duci la școală? Mama, verișoara, bunica, unchiul, tot așa. Care? Continuăm?
Vrei? Avea și o Tata, fată, mama, așa cum continuu. Mătușa, frate, trimite la școală. Da. Și Ioana nu? Bă, da, am zis. Verișa. Aha, X. Ups. Nu cred că a fost cea mai bună idee. Eu diet. Acum vezi că astupă groapa, văd că... Ce face? Doamne fericire, era să pic și eu. Ar fi o idee bună să stup Eu am porcăria un asta. smash. Sper să nu dea în mine. N-am făcut nimic. Fugi, Dani, fugi. O să vedem ce face băiatul ăsta aici. Stai un pic. Și eu vreau să vin pe tine. Să vedem. Stai un pic, nu fugi, Patri, de aici. Că vreau să te împrietenesc cu asta. Hai aici. Ce faci? Hai aici, că aici e locul. Da, da. Eu stau, treaba ta. Serios, Patri. Nu ies, pentru că știu ce vrei să faci. Patri, la mea lăsat peste gard. Ai simțit-o. Așa trebuie. Dar nu vreau să fac nimic. Da, Jur. sigur. Aha. Ce pot să zic? Mă, atâta. Lovește-mă. Ai luat itemele. Da, Ce am nesimțire. niște Yoix. O să te bată rău. Eu n-am făcut nimic. Stop, măi, stop și acțiune. Prostul, dracu. Ai de Vorbește. mea. Pare rău că faci asta. Mă întreabă, poate vrei armură? Da, te rog. Eu ies afară. Lasă că-ți dau și ție. Da, lasă că în loc să... Stai să... Și cu girl. Stai să zic. Unde e Raul? Unde e Ștefan, doamne, Raul? Ștefan? Care e Ștefan? Care e? Ok, merge, mă duc. Știi ceva? Stai că-ți dau și Ștefan, ție. stai- Să nu zic cum. Stai. Am de cap la cap. Am uitat aici, am mâncat. Ok, stai să-mi dea și îți aduc și ție. Dacă îmi dă și pentru tine, dau tot o să-l băzei. Îmi dă deja Ștefan viața. Știi ceva? Dă-te cu capul ăsta. Încă niște vaci. Poți să mor pe vaci. Mai înainte scria ride. Right. Știu, da. Știi, serios, scria right. Mai scrie, da. N-ai cum să mă găsești, Patri. Am plecat în pustietate. Că nu-mi dă nimeni armură. Stai că-ți dau un băiat acum. O să-ți dea. N-am plecat oricum. Serios, mai nu mai știu unde e casa. Uite-o, am zărit-o. Da, tot, nu mai rămân. Nu mă cală. Știi ceva? Ți-ai dat deja armură. Da, de diamond. Ce? De diamond. Și nici nu dă să sparg. Handicapatul. Eu mor pe toată lumea.
Nu, că acum îți dă armură. Da, văd cum îmi dă niște palme. Stai că îmi dă mie. Niște armură. Oh, mersi. Știi ceva? Ce? Acum îmi dă. Bluză. Da, armură enchantată, am văzut. Da, și acum și pentru tine. Vrei? E bună asta de diamond? Dacă nu, nu-ți dau. Bine, hai că-ți dau de enchantată și mi-o păstrez mie pe aia de diamond. Hai, intră înapoi. Vii? Da. Mersi. Și... Dar știi că el are creativ, nu? Da. Da-ți dă și game mode. Mie nu dă nimică. Cum pare că ți-ai zis că ești meteră? Deci Bine, colectorul prietene. ăsta, că asta Iliniță, eu dau lui cu de gol. Da, dar măcar e complet armura. Completă ți-o dau, taci de rog. Hai, dă. Stai, ai răbdare să-mi dea. Nu-mi dă, de ce nu-mi dă? Stai că acum vine. Lasă-mă să-mi o dea. Uitați, abonații mei, ce o să fac pentru voi. Așa. Acum mă duc noapte. Asta. Hai să sară Patricia mult. Nu ți pun aia de diamond. Nu. Uite, Patria, hai să sară ceva. Așa, mă. Uite, așa. Hai, dă. Ce? La mama. Armură. Ok. Deci îți dau armura enchantată și eu păstrez toate. Nu, hai să facem așa, fain. Deci eu iau enchantat pantaloni și bluză și tu iei enchantat. Sau nu, eu iau enchantate papucii și bluza și neînchantate pantalonii și cătra. Și tu invers. Așa suntem corecți, oameni corecți. Vedeți? Hai, dă. Ce vrei? Vrei o sabie enchantată? Da. Poftim. Pantalonii, acum ți dau. Și sabie enchantată, stai să ți dau. Și tu mai ai și altceva armă? Am doar un arc. Dar mi-e ok. Ce cool arată acum. Mie îmi place arcul. Uitați-vă la skin-ul meu, oameni buni. Trebuie să vedeți pe al meu. Vezi cea mai sexy fată de aici. Ăsta e al meu, mă rog. Și așa arată. No. Hai să-mi iau săgetuța înapoi. Bine, o să închid aici videoclipul, mai fac acum încă unul. Și eu. Pa, pa. Eu am fost Patri. Dacă v-a plăcut, dați un like. Și nu uitați să apăsați pe acel buton de subscribe. Și mulțumesc încă o dată din nou. Adică Master Davis. Pa, pa! Mulțumesc, Master Davis, și